Există vreo posibilitate, domnule avocat, ca Dincă să-și asume niște crime pentru a proteja alte personaje din acest dosar? Poate chiar unii la care să țină. Dar hai să vă fac o destăinuire importantă atât cât pot. Această prezumție, inclusiv cu probe, există în dosar. Dincă negociază cu autoritățile familia lui să nu se atingă de ea. Opa. Cum? Exact cum ați auzit. Există. E în poziția, există este în dosar, Dincă în poziția de a negocia cu... Există în dosar probe, indicii care ne arată că Dincă a negociat recunoașterea celor două crime, în special pentru a nu se lua cineva de familia lui. Ce înseamnă aceste probe? Cum pot să fac asta? Cum adică negociez să nu se ia? Dacă sunt vinovați sau dacă sunt indicii? Am spus că sunt probe în dosar. După mine, ar fi lucruri mult mai grave decât atât. Le-aș dezvolta, eu vă spun, un pic mai clar. Sunt probe și indicii, sau indicii, cum vreți să le luați, că Dincă a negociat recunoașterea crimelor pentru ca nimeni să nu se atingă de familia lui. Bun, există... Să fie lăsată în pace, spun și textul. Să fie lăsată în pace. Adică mărturisesc tot eu cu această condiție. Nu mi-au asupra există mea. Explicit, nu mi-au asupra mea. Există explicit acest lucru scris undeva, domnule avocat? Am spus astea acest nu lucru. Se scriu chiar am așa. Spus, culmea că pot fi și scrise. Aoleu. Sau mărturisite. Vă am întreb... spus acest lucru, dacă nu aveam o bază, nu puteam să spun așa ceva. Eu trec de un om absolut... foarte serios și profesionist, nu sunt cu glume sau dar cu trebuie să vă întreb asta cu... ca să nu planeze, iartă-mă, Adrian, asupra sigur. Familiei, dacă oamenii ăștia sunt în afara exact. Acest, să nu planeze asupra lor. Vă întreb așa, doar la modul nu-mi hărțuiți familia, nu-i audiați, nu-i târâți, lăsați în pace, nu-i băgați în dosar, sau aveți și elemente cu privire la implicarea directă a unor membri ai lucrurile familiei? Astea, lucrurile astea trebuie, bine, eu am elemente ca implicare și ea mi-a făcut și plângere penală. Și familia Alexandrei la nu, fel. Nu, dar întrebarea, întrebarea oanei era dacă în păi dosar nu, nuanțele există sunt, nuanțele, indicii. Păi nu, deja am întrebat niște chestiuni de o acuratețe, deja ești din comun. Dumnezeu le mai știe pe astea. Eu v-am spus atât, că a negociat. De ce? Cum? În ce fel? De nu, ce? Nu, cum, dar din ce ați văzut cum să negociezi? Păi cum să negociezi? Cum spune doamna, negociază să nu-i audieze familia. Păi ce negociezi? Cum adică nu, să nu-i audieze? Păi de ce să nu-i audieze? Negociază să nu-i hărțuiască familia. Dar ce, dicotul sau parchetul îi pus să-i hărțuiască familia? Ce treabă ar avea familia? Păi și, atunci, păi și dacă, astfel... dacă eu negociez să nu-mi audiați familia, să nu-mi o hărțuiți, să nu vă luați de ea, să nu chemați avocat la audieri, să nu-i supărați, să nu-i deranjați, păi nu înseamnă că am o problemă. Păi ce negociez eu aici? Bun, vă sau are problemă familia? Din lucrurile acele astea, părți din dosar pe care s-a apucat să le vedeți, pentru că ați spus de două ori, nu? În această situație de a putea consulta am dosarul. Am văzut o parte din dosar, că nu mi-a fost arătată, nici măcar acolo, nu știu, jumătate din dosar. Există vreun element care să indice că vreunul dintre membrii familiei, că e vorba de fii, că e vorba de soție, ar fi putut avea o implicare în operațiunile ilegale pe care le desfășura Dincă? Cum să nu? Există deci, da. Probe care urmează a fi văzute într-adevăr, care este valoarea lor, unu sau mai înscrise mulți într-un familie. Ansamblu probatoriu, coroborate și cu alte probe, ca și informația pe care v-am dat-o și v-am dat această informație, pentru că îmi dau seama că strigăm în van, îmi dau seama că și eu la rândul meu sunt amenințat și sunt în pericol, îmi dau seama că statul român prin organele sale sunt în pericol de a ne face de râs și a fi terminați în fața opiniei publice interne și internaționale, îmi dau seama că nu se merge mai departe și a trebuit să arunc această domnul carte, avocat. Acest as. Pe lângă ce ați spus în această seară, cu mult timp în urmă, nu ieri alaltă, dumneavoastră ați făcut acele solicitări cu privire la soția lui Dincă, susținând că perioada în care dânsa s-a aflat în casă se suprapune cu perioada în care Luiza s-a aflat în casă. Este o afirmație pe care ați făcut-o public, ca atare despre asta putem vorbi. Nu am făcut o afirmație publică, mi s-au expus niște variante. Și eu am spus, în varianta aceasta, în varianta aceea. Și m-am bazat pe niște informații deja ajunse publice, nu mi-aparțineau mie. Deci am discutat niște informații în dosar publice, sunt asemenea elemente. Niște informații publice care le-am discutat pe variante.
în dosar sunt asemenea elemente care să susțină afirmația noastră publică? Păi nu e afirmația mea, asta v-am spus acum câteva secunde. Aceste vorbe pe care eu acum aici le-am rostit, aceste vorbe au un corespondent în dosar? Bineînțeles că au corespondent în dosar pe o judecată logică, rațională și juridică. Este clar din corespondențele din dosar, indicii clare sau chiar și probe, că această doamnă s-a intersectat cu Luiza sau că cel puțin Luiza trăia în timp ce doamna era acolo.